Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Am aici lângă mine Galaxy A50 și mulți dintre voi ați așteptat foarte mult acest review. Ei bine, am așteptat și eu să vin acest telefon ca să pot să-l butonez și, sincer să fiu, sunt puțin confuz. De ce sunt puțin confuz? Mai țineți minte seria J și seria A? Ei bine, seria J trebuia să fie o serie de telefoane mai ieftine și mai accesibile. Seria A trebuia să fie o serie de mid-range, cumva, a celor de la Samsung. Însă lucrurile s-au cam întortocheat puțin. Acum a apărut pe piață seria M, care cumva au vrut să înlocuiască seria J și, bineînțeles, noile modele din seria A, care au cam aceeași construcție și aceeași calitate ca seria J. Adică, avem aici de față un telefon cu o construcție din plastic, sticlă pe față care protejează ecranul și încă puține lucruri care sunt găsite pe telefoanele mai scumpe. Hai să deschidem cutia să vedem cum arată telefonul, cum se comportă și, bineînțeles, ce găsim în pachet. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Iar dacă vrei și tu un telefon nou și nu-ți permite bugetul, recomandă cel.ro și strânge puncte de reducere. Detaliile le găsești în descrierea videoclipului. După cum putem observa, noua serie are un design reîmprospătat al cutiei, este un carton ceva mai subțirel și haideți să ne uităm pe spate să vedem ce scrie. Avem un Infinity U display, triple camera și acest on-screen fingerprint. Acesta este lucrul de care spuneam că există la telefoanele ceva mai scumpe. De asemenea, avem un procesor octa-core despre care vom vorbi în minutele ce urmează, 25 plus 5 plus 8 megapixeli camera principală și 25 de megapixeli camera pentru selfie. De asemenea, modelul acesta vine cu 4 GB RAM și 128 de GB spațiu de stocare memorie internă. Să nu uităm și de display-ul Full HD Super AMOLED. Haideți să dăm capacul la o parte și suntem întâmpinați de telefon. Iar noul trend de la Samsung este să pună acest plic în capac. Hai să vedem ce avem în acest plic. Probabil hârțogăraie și atât. Ca de obicei, ok. Garanție, Regional Lock Guide, whatever, ne interesează. Acesta este telefonul în folia aceea de plastic specifică Samsung, îl vom lăsa puțin deoparte. În pachet găsim așa, o pereche foarte basic de căști cu microfon și, bineînțeles, buton pentru răspuns și respins apeluri. Mai avem un cablu de date și încărcare USB tip C, încărcătorul ce suportă 9V 1,67 A sau 5V 2 A. De asemenea, are un brand cu Adaptive Fast Charging. Este mic, este portabil și, bineînțeles, destul de ușor de pierdut. În final, aici, la baza cutiei, avem și pinul pentru eject SIM card. Cam așa ar arăta telefonul. Ia să dau astea la o parte de aici. Sincer să fiu, din punctul meu de vedere, este un telefon basic și un magnet de amprente. De asemenea, avem spatele de plastic, ramă de plastic, 3 camere pe spate și blițul camerei, iar pe față avem acest display imens. Partea de sus avem notch-ul, exact așa se vede, și cumva foarte bine ascuns în ramă difuzorul pentru apeluri. În partea de jos avem grila difuzorului, gaura pentru microfonul principal, mufa audio jack de 3,5 și în final mufa de alimentare și transfer date USB tip C. Pe partea de sus avem un microfon secundar, pe muchia din dreapta avem butonul de power și butonul de volum plus și volum minus. Mi se pare ciudat, de obicei eram obișnuit la Samsung să am butoanele de volum pe partea stângă, dar de data aceasta pe muchia din stânga găsim doar sertarul pentru SIM-uri. Ok, telefonul acesta este dual SIM, nu avem un slot hibrid, așadar poți pune două SIM-uri și o cartelă micro SD sau un card de memorie micro SD. Îmi place foarte mult să văd acest lucru cât mai des la modelele noi de telefoane. De asemenea, ai foarte mare grijă
cum acționeze acest SIM. De ce? E bine, multe dintre ele, în partea stângă sau în partea dreaptă, au acea gaură prin care bagi pinul. E bine, acesta nu o are. Este aici pe rama telefonului. Ia să vedem dacă putem să o facem să se vadă. Cam așa. Așadar, în momentul în care bagi sertarul, ai grijă să nu-l pui invers, deoarece intră mai greu invers, dar dacă ești insistent poți să-l bagi până la capăt și să-l blochezi. Bun, hai să vorbim puțin și despre telefon. Acesta pe care l-am eu este albastru. Este un telefon destul de subțirel, se simte foarte bine în mână. Are ecranul puțin cam lunguieț din punctul meu de vedere pentru a putea fi folosit cu ușurință cu o singură mână, însă dacă îl vei folosi cu două mâini nu vei avea absolut deloc probleme. De asemenea, este foarte confortabil de ținut în mână în momentul în care ții în poziția orizontală. Hai să-l pornim și să vedem cum se comportă. Și, bineînțeles, să-i facem și teste sintetice și așa mai departe. Haideți că am pornit telefonul, l-am și setat și, ei bine, sincer să fiu, nu am fost extraordinar de impresionat. Adică este exact aceeași experiență ca și cu M20 sau alte telefoane de la Samsung, însă trebuie să menționez un singur lucru. Acest model A50 vine din fabrică cu One UI, spre deosebire de seria M, care a venit cu Samsung Experience, iar cei de la Samsung au promis că vor face un update către One UI. Așadar, haideți să mergem în setări să vedem ce sistem de operare avem și ce specificații. Mergem la About Phone, Software Information, avem One UI 1.1 și bineînțeles Android version 9. Android versiune plăcintă sau Pie. Bun, de asemenea putem activa și dezactiva, inclusiv pe acest model, bara de navigare. În momentul acesta o aveam dezactivată, în momentul acesta am activat-o și putem naviga clasic prin acest telefon. Mie îmi place sincer mai mult cu full screen gestures. De ce? Pentru că am mai mult spațiu pe ecran. În ceea ce privește rezoluția display-ului, sunt 1080 pe 2340 de pixeli. Este un panou Super AMOLED. Bineînțeles, este foarte colorat, foarte saturat și are un contrast foarte bun. De asemenea, avem și o densitate decentă, aș putea spune, în jur de 400 ppi. Să nu uităm, geamul este acoperit cu Gorilla Glass 3, în timp ce spatele și rama este făcută din plastic. Sincer să fiu, nu prea îmi place acest lucru, însă este decizia lui Samsung. Așadar, haideți să mergem mai departe pe partea de performanță a acestui telefon, iar la capitolul procesor avem un Samsung Exynos 9610, un procesor cu o litografie de 10 nanometri, octa-core la 2,3 GHz. Haideți să mergem în AnTuTu Benchmark. 147.496 de puncte, scorul final, iar în Geekbench 4, imediat ce îl deschidem și mergem în History, 1712 puncte în single core și 5600 puncte în multicore. Mi se pare amuzant că aici în multicore este o sumă aproape rotundă, 5600. Haideți să mai vorbim puțin și despre facilitățile, să le spunem ale acestui dispozitiv. Și anume, avem un senzor de amprentă în ecran, însă nu este un senzor ultrasonic ca în cazul lui Samsung S10. În schimb, funcționează destul de încet, este cam leneș, iar cei de la Samsung s-au lăudat cu un update în care vor repara această mică situație, să-i spunem. Bineînțeles, avem și deblocare facială, care se afișează foarte bine. Din punctul meu de vedere, se deschide destul de rapid, adică apeși pe buton, te-ai uitat la el și cu asta basta, nu ai așteptat foarte mult. Per total, mi se pare un telefon foarte bun, mi se pare un telefon nou, îmi place această culoare și, mai bine spus, îmi place că iese în evidență. În ceea ce privește designul, nu mi se pare extraordinar, iar acest motiv, e bine, probabil din cauza trendului din 2018 și din 2019 în ceea ce privesc liniile de design ale unui smartphone. Cam toate arată la fel, însă culorile sunt diferite și îmi place acest lucru. Acum, hai să vorbim puțin și despre camerele acestui telefon și mai bine spus despre cele 3 camere. Avem așa, 25 de megapixeli f1.7, camera principală, 8 megapixeli f2.2
camera secundară, ce are un unghi larg de vizualizare și, bineînțeles, camera pentru crearea efectului de bokeh, sau mai bine spus, camera pentru senzorul de adâncime. Are 5 megapixeli și o diafragmă f2.2. Așadar, nu este cea mai luminoasă nici aceasta, dar nici camera wide angle. În schimb, camera principală pare să fie promițătoare. Așadar, hai să intrăm în aplicația de cameră și să vedem ce setări avem acolo. Hai să mergem în setări. Bineînțeles, aici avem 2 brăduleți sau un brăduleț, ceea ce schimbă între camerele wide și, bineînțeles, camera principală. Ia să vedem setări. Scene Optimizer, Burst Shot. Serios? Doar atât? Full HD? Avem HDR și, bineînțeles, nu avem nici stabilizare optică, ceea ce mi se pare ciudat. Nu avem nici măcar stabilizare electronică. Modurile sunt cele obișnuite, panoramă, Pro și, bineînțeles, la modul Pro avem doar opțiuni pentru ISO, White Balance și, bineînțeles, compensația expunerii, Flash, aspectul de 3x4 și, bineînțeles, metering-ul. Bun. Live Focus, Photo, Video, Slow Motion și Hyperlapse. Pe partea camerei, sincer, nu mi se pare un telefon ce iese în evidență. Nu au adăugat nimic, însă nici nu au scos nimic. Este pur și simplu seria a celor de la Samsung, cu un design modern, un update pe partea de cameră și, bineînțeles, un refresh al designului pe partea din față. Ei bine, haideți să ne și jucăm pe acest Samsung. Am pornit jocul PUBG, ne-am parașutat, iar în momentul acesta așteptăm să atingem solul. Setările au fost automat selectate pe High, ceea ce mi se pare puțin ciudat, însă dacă el a recunoscut asta, foarte bine, de ce nu? Până acum jocul nu a sacadat, texturile sunt foarte drăguțe, arată foarte bine. Hai să intrăm în casă aici să furăm ceva, să găsim... Bun. De când n-am mai căutat într-o casă și să găsesc 2 arme din prima? Jocul nu sacadează, experiența de gameplay este neîntreruptă. Ce-i drept, se încălzește puțin pe spate în această zonă, probabil acolo unde este procesorul. Mie personal îmi place la capitolul acesta. Ar putea fi un telefon secundar sau, de ce nu, un telefon mai ieftin pentru cei care vor să se joace și au nevoie sau vor și o experiență mai nouă de interfață, mai precis acea One UI. Ei bine, a venit și momentul concluziilor. Iar aici, sincer să fiu, acest telefon scârție puțin. Și de ce spun acest lucru? Gândiți-vă așa, pe piață există competitori cu produse care cumva depășesc acest model printr-un singur lucru, și anume construcția. Putem găsi undeva între 1000 și 1500 de lei telefoane cu aluminiu și sticlă și pe față și pe spate. Acest model se găsește pe piață undeva la 1650 de lei la momentul review-ului și are o construcție din plastic. De asemenea, chiar dacă avem Gorilla Glass 5, sincer, nu mi se pare destul pentru a avea un design premium. Cu toate acestea, este frumos, este arătos, este sexy, arată foarte bine telefonul. Îmi place faptul că cei de la Samsung au pus ultima versiune de Android, dar și ultima versiune de interfață pe care o au ei, și anume One UI, imediat cum au lansat-o, sau mai bine spus, imediat cum au lansat telefonul. Așadar, el din fabrică vine cu softul actualizat la zi, inclusiv update-urile de securitate, ceea ce mi se pare un plus. Încă un factor care este interesant la acest telefon este senzorul de sub ecran. Se află printre cele mai ieftine telefoane cu această tehnologie, însă momentan nu este extraordinar de precisă în ceea ce privește rapiditatea cu care se deblochează telefonul. De asemenea, pe partea de deblocare facială stăm destul de bine, chiar dacă avem o cameră, telefonul se deschide mai rapid decât senzorul de amprentă și chiar dacă nu este extraordinar de securizată această metodă de deblocare facială, e bine,
cât de des îți pierzi telefonul, să fim serioși acum. Până la urma urmei poți să faci tracking prin Google, să-ți găsești telefonul și așa mai departe. Pe partea de performanță, sincer, chiar dacă am spus mai devreme că este un telefon destul de basic, e bine, se pricepe foarte bine și la gaming. Așadar, chiar dacă ai Facebook-ul deschis, Instagram-ul, asculti muzică pe Spotify, să spunem, și vrei să te și joci, sincer, acest telefon nu o să aibă absolut nicio problemă. Pe de altă parte, mi se pare un telefon destul de echilibrat, dar un pic cam greu de recomandat. De ce? Pentru că există pe piață modele și, mai bine spus, chiar de la Samsung, care au un preț ceva mai bun și niște performanțe asemănătoare, însă au un preț ceva mai mic. Să nu uităm de camere. Camera, din punctul meu de vedere, este o cameră foarte bună, mi-aș dori să prindă ceva mai multe detalii, însă în cazul în care ai lumină bună, este foarte bine echilibrat cadrul pe care îl tragi cu el și scoate niște culori vibrante, însă totuși trebuie să te rezumi la faptul că acesta este un Super AMOLED, așadar culorile sunt puțin mai supra-saturate decât în cazul unui panou IPS. Cu toate acestea, dacă vrei să faci niște fotografii în concediu sau niște fotografii ocazional, e bine, din punctul meu de vedere, mi se pare o cameră destul de bună. Nu foarte pretențioasă, dar precisă și la obiect, să-i spunem așa. De asemenea, mi se pare un plus și acea cameră wide angle care te va ajuta să captezi mai multe detalii sau, mai bine spus, mai mult peisaj în cadrul tău. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Galaxy A50. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru link-uri utile, prețuri actualizate și, de asemenea, nu uita să-mi lași părerea ta despre acest dispozitiv în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!